Doamnelor, domnilor, bun găsit! În emisiunea de astăzi vom discuta despre sportul din orașul Glodeni. Sportul este o activitate care poate influența stilul de viață, sănătatea sau personalitatea unui om. Sportul mai înseamnă optimism, perseverență și poftă de viață. Kartingul. Acest tip de sport este cunoscut în orașul Glodeni încă din aprilie 2011. Clubul de karting oferă doritorilor posibilitatea de a practica acest gen de sport, de a învăța regulile și modalitatea de manevrare a karturilor. Ce fel de sport este acesta și cine poate să-l practice, aflați de la colega noastră. Специального экипировочного костюма нельзя сесть за карт. И я в первый раз примерила на себе неудобный пропитанный бензином костюм. Клуб картингистов посещает от 10 до 15 человек. Занимаются дети от 6 до 16 лет. Тренирует картингистов наставник с большим опытом. В этом году его воспитанники заняли первое и второе место по картингу на чемпионате Молдовы. Сейчас количество ребят уменьшилось из-за холодной погоды, и самые стойкие приходят на стадион, чтобы откатать несколько кругов. Меч, выбрать технику вождения, настроить карт перед началом. Это, знаете, сколько сил, сколько труда, сколько нервов они вкладывают, сколько любви вкладывают в эту технику. Вот они сейчас зимой будут вылизывать эти двигателя, эту ходовую часть, эти карты, будут все вылизывать, готовиться к весне. Последние занятия перед 4-месячным перерывом будут не хватать картингистам. В жизни я обожаю скорость. Я все время стремился к скорости, у меня в детстве был мотоцикл. Ну и потом мне папа рассказал про картинги. Ну я подумал, почему бы не попробовать? Все-таки кто не рискует, тот не пьет шампанского. Картинг – это вообще скорость неизмеримая, которой и ремонтировать их надо. У меня чувство восхищения, которое нельзя передать. Адреналина. Картинг для меня – это смысл жизни, это своя атмосфера, свой космос. В карте я могу раствориться полностью, и для меня это больше, чем просто спорт. Но чтобы достичь высоких результатов, нужны средства карты. А их у клуба всего лишь 5 рабочих, да и те не новые. Новые машины ни по карману ни ребятам, ни тренеру. Стоят от 3500 евро. Финансирование все за счет родителей. И еще, значит, 3 года назад бывший мой, наш ученик станционных техников, бывший картингист, он профинансировал все. Я решила тоже испробовать. Вообще-то я сильно низкая и не достала до педалей. Помог мне в этом Максим. Испробовала в первый раз картинг, сев за картер, чувствуешь скорость, чувствуешь, что это экстремальный вид спорта, что это вид спорта для тех, кто любит скорость, для тех, кто любит соревнования, любит победы. Но мне для первой победы нужно еще много и много тренировок. И ждет меня впереди долгий путь. Sedentarismul ne provoacă o multitudine de probleme de sănătate care pot chiar să ne scurteze și viața. Cum ne ajută sportul să ne menținem în formă, să ne păstrăm sănătatea și cum să luptăm împotriva sedentarismului, aflăm de la protagoniștii următorului reportaj. Sedentarismul este boala civilizației moderne. Transportul ne face să ne mișcăm și mai puțin. Pentru plimbări nu mai avem timp. La muncă iarăși ne așezăm și practic nu ne mișcăm. În rezultat, suntem obosiți. Medicii ne sfătuia: pentru un mod sănătos trebuie să ne mișcăm, să facem gimnastică, să frecventăm sala de sport. Sala sportivă nu frecventez, deoarece avem unele, aș spune eu, nu chiar comodni este după regimul de lucru. În sala sportivă ultima dată am fost undeva prin aprilie anul curent, când am fost 10 zile la Crepor, la Chișinău. Ce este așa? Ultima dată, da. Duminica mai mergem la volei. Putem lupta cu sedentarismul. Trebuie să ne mișcăm mai mult și să mergem pe jos.
Ana Evteieva este profesoară și predă într-o școală din orașul Glodeni. Practicarea voleiului este pentru ea o necesitate. Astfel, ea scapă de stres și oboseală, comunică cu colegii și chiar cu elevii săi într-o formă neformală. Fiecare băiat cred că ar dori să vadă încădânsă o fată frumoasă, o fată cu un corp dezvoltat și cred că voleiul ne ajută. Marina, pite-te tau! Sedentarismul influențează negativ organismul asupra tuturor, femei și bărbați, tineri și vârstnici. Exercițiile fizice ușoare, alergatul, jocurile sportive îi ajută pe oameni să se simtă bine și energici. Trei grupuri au nas разного возраста. А вот старший возраст, а старший возраст это уже женщины, пенсионеры, которые повышают и свое мастерство, и здоровье вместе, одновременно они уже. Alexandru Tamazlăcaru lucrează în Agenția Pazei de Stat din Glodeni. De 4 ani în fiecare săptămână merge la sala de fitness. Trenajoarele îi ajută să se mențină în formă. Această ocupație cu sportul nu mă ocupă pe zi mai mult de o oră. Așa mi-au recomandat și antrenorii și chiar am vorbit cu persoane care se ocupă mai mult timp, că mai mult de o oră nu se poate să te ocupi, că îți supraobosești corpul. Și te duci acasă și pe baza la asta, mai puțin conflict în familie, fiindcă un bărbat care tot ziua a luat scântie, el a lăsat aici negativul lui. Dacă nu ajunge aici, și iar se duci la gruș, la sacul de box. Для меня так, чтобы расслабиться, там, потренироваться, развить себя, почувствовать в себе легкость, как бы. Până la urmă, noi facem alegerea. Mergem mai mult pe jos, ori mergem la sala de sport. Sala sportivă din Centrul de Cultură Glodeni, care altădată aduna cei mai performanți sportivi ai raionului, este într-o stare deplorabilă. Cu toate acestea, cei care nu își pot imagina viața fără sport continuă să vină la antrenamente. Pasiunea este mai puternică decât impedimentele. Totuși, realizatorii următorului reportaj au dorit să afle din ce cauză în sală ard doar 3 becuri. Cine vrea să joace volei în sala sportivă din incinta Centrului Raional de Cultură Glodeni trebuie să aibă o vedere foarte bună. În sală sunt 14 becuri care ar trebui să lumineze, dar numai 3 din ele funcționează. De la independența țării, situația s-a tot înrăutățit. Potrivit antrenorului, problema constă în lipsa cablului, care este instalat de la întrerupător până la fiecare lampă. În prezent, la rețeaua electrică sunt conectate 4 lămpi, dar lucrează doar 3 pentru o sală întreagă. Такой свет у нас уже с 91 года, как только передали баланс районного отдела народного образования. Дом культуры отключил нас от своего питания, и мы своими силами сделали такую ветку простую, чтобы хотя бы элементарно было чем как заниматься. În sală le-am găsit pe Elena și Iana. Pentru ele, sala de sport este unicul loc unde pot juca volei pe timp de iarnă. Как бы на одной светло, а на второй половине вообще никак. И когда многие девчонки приходят на тренировку, неудобно заниматься. Ну, потому что нас много, и на той стороне темно, а на этой светло. Мы тут все не помещаемся на этой стороне. А для глаза это плохо, вот не знаю. Потом глаза болят очень сильно. С той стороны, когда не светит свет, неудобно, мяч немного не видно, даже если много девочек и сзади тебя заслоняет, это неудобно вообще. Astfel de lămpi putem găsi la numai 3 minute de mers, în magazinul de instalații electrice unde lucrează Petru. El e gata să și instaleze aceste lămpi. Prețurile între 40-70 de lei becul. Dar durata medie de viață a unui bec? Durata, în dependență de condițiile, în dependență de tensiunea de lumină, în dependență de umiditatea aerului, joacă, în dependență, jumătate de an, una și jumătate.
Sala sportivă aparține Direcției de Învățământ, Tineret și Sport Lodin. Pentru iluminarea sălii este nevoie de circa 745 de lei. Problema nu este în bani. Antrenorul nu înțelege de ce în țara asta unele lucruri pot avea o durată lungă, iar unele rămân nesoluționate. Cine este responsabil de situația dată, vom încerca să aflăm de la Valeriu Țarigradski, președintele Raionului Glodeni. Domnule președinte, bună ziua! Iată așa o întrebare la dumneavoastră. Din anul 91 până în prezent, sala de sport din Centrul Regional de Cultură a mers tot în jos și în jos. Adică, la moment s-a ajuns la faptul că din 14 becuri care ard, lucrează numai 3. Și starea podelei este una foarte deplorabilă. Cum credeți? De ce s-a ajuns la așa o situație? Bună ziua, stimați telespectatori. De fapt, chestiunea nu este chiar așa cum s-a pus întrebarea, pentru că sportul pentru Consiliul Raional este o prioritate și noi conceptul sport îl privim mai larg și nu ne axăm numai pe starea de lucruri la un anumit obiectiv. Dumneavoastră știți că s-a investit foarte mult ceea ce ține de dezvoltarea sportului în Raion și la fel, în conformitate cu deciziile Consiliului Raional, noi am investit pentru dezvoltarea noilor sporturi în Raion și în special ceea ce ține de dezvoltarea pompierilor. A pompierilor poate s-ar fi părut straniu, dar sportul noi îl vedem nu numai ca o măsură de îmbunătățire a sănătății, dar ca o măsură de utilă societății. În acest context, de către Consiliul Raional s-au investit bani pentru construcția unor, să spunem așa, trenajoare care permit ca pompierii noștri să facă secții sportive cu copii. Și nu. Domnule președinte, totuși în sala sportivă ar doar 3 becuri. De ce s-a ajuns la situația dată? Și podeala este într-o stare deplorabilă. Puteți să ne spuneți cine ar fi responsabil pentru situația dată, că s-a ajuns la așa o situație? Da, neapărat vă dau răspuns, dar ca să continui gândul, deci nu întâmplător echipa noastră regională a luat primul loc în Republică și noi ne mândrim cu acest lucru. Ceea ce ține de sala sportivă de la Casa de Cultură, trebuie să vă spun că s-au investit circa 380.000 de lei care au fost valorificați, dar noi, toată societatea, de fapt asta nu este numai o problemă a dumneavoastră personal, toată societatea dorim totul și imediat. Nu se întâmplă asta în viață. Se va face treptat. Deci după valorificarea acelor bani, conform cărora s-au construit camerele de duș, s-au creat condiții pentru sport, acolo problema este nu numai în becuri, dar este problema în podea și în aceleași becuri care vor fi realizate în timpul apropiat. Eu sper că dacă, să spunem că aceste măsuri va ridica nivelul sportului în Raion, voi fi foarte bucuros. Dar paralel cu aceasta aș vrea să comunic telespectatorilor că noi privim problema mai larg și în special investiția noastră în turism ca sport. Cunoașteți și cunoaște toți cetățenii Raionului că anul acesta Raionul Glodeni, în premier pe nordul Republicii Moldova, a făcut o investiție de 5 milioane lei pentru dezvoltarea infrastructurii turismului. Această infrastructură va permite ca turiștii să practice sport de turism în preajma rezervației Pădurea Lumească, pe de o parte, pe de altă parte să promovăm plaiul nostru natal, care este deosebit. Domnule președinte, spuneți-ne, vă rog frumos, totuși, cine este responsabil pentru faptul că în sală ar doar 3 becuri și podeala este într-o situație deplorabilă? Responsabil persoana, vă interesează numele persoanei? Vă spun că nu este atât de important aceste 3 becuri, este important să avem sport în Raion și el va fi. Dar trebuie să fie sport în condiții bune. Corect. Dacă ați observat la stadion, noi am amenajat anul acesta un set întreg de trenajoare, 2 săli de fitness, unde tineretul se ocupă cu sport și, de fapt, dacă să luăm, reișind din dezvoltarea sportului la noi, cele mai performante rezultate Raionul le are la pompieri, le are la fotbal, între copiii tineret și, evident, la trupele de între copiii de gimnastică și în această direcție noi trebuie să finanțăm. Deci, practic, normal, ca și în toată viața, se promovează cei care au rezultate. Avem un capitol cam slăbuț la subiectul voleibol și baschet. Eu cred că aceste investiții ne va permite să dezvoltăm aceste sporturi. Vă mulțumesc mult! Plăcere!
Atunci când cineva dansează, totul pare simplu și ușor, dar în realitate dansul necesită foarte multă muncă, răbdare și tărie de caracter. Pe lângă faptul că dansul este o expresie a personalității, acesta aduce și multă, multă satisfacție. Natalia Gulă-Wenger este eroina următorului reportaj de la care vom învăța cum să dansăm mai ușor. Dasha are 7 ani. La dansuri a adus-o bunica. Timp de 2 ani în palmaresul ei au apărut medalii. Cu toate că Dasha este încă mică, se atârnă foarte serios față de ceea ce face. Asta și tot mulțumirea tanței. Zicile mine robotă. Joul e robotă, da? Dansul oriental este o muncă enormă pentru mușchi. Colegele Dashei vin cu satisfacție de 2 ori pe săptămână la repetiții pentru a se antrena câteva ore pe zi. Живота. Это не только живот, потому что ну по легенде вообще, как произошло это танец живота. Когда-то девушке она танцевала, залетела пчела там такой вот. Да, и она начала двигаться, назвали танец живота. Руки, почему руки? Руки, они, ты с руками ты показываешь, что ты делаешь, какой-то элемент. Потому что, ну, живот, он работает. Но руками, то есть ты показываешь какой-нибудь акцент. То есть плавность рук обязательно в танце живота. Elementele dificile par atât de ușoare, dar atât de greu de îndeplinit. Fetele nu se gândesc la o carieră profesională în dans. Это как бы часть нашей жизни, часть нашей души. Мы танцуем не просто, мы танцуем с душой. Despre dansul oriental putem vorbi ore în șir, fără a pătrunde în toate mișcările acestui dans. Mihai nu visează la o carieră de dansator, dar nu a putut rezista tentației de a încerca. Несколько элементов, и ты понимаешь, насколько это сложно. Если вы не верите, приходите и убедитесь в этом сами. Nu își poate imagina viața fără volei. Practic acest gen de sport încă din copilărie. Sportul o menține în formă și îi dă energie zi de zi. Cine este protagonista următorului reportaj, aflați în continuare. La cei 65 de ani, Eugenia merge în fiecare marți și joi la sala de sport. Împreună cu prietenele ei, joacă volei deja de mai mulți ani. Deși pare a fi greu, ea nu-și închipuie că ar putea să renunțe la cea mai îndrăgită ocupație a sa. Сейчас уже, когда я на пенсии, ну как можно волейболом не жить? Без него у меня нет жизни, вы понимаете? Я не знаю, как получается, возраст не тот уже вроде. Но стараюсь, я даже вижу, что даже получается у меня иногда, не то что иногда, получается лучше, чем у молодых, у них нет того азарта. Eugenia își amintește cum împreună cu celelalte jucătoare mergeau la diverse campionate din țară și din afara ei. Это институтская команда. Мы ездили с девчатами, мы ездили в Ленинград, это мы в Ленинграде перед общежитием, где нас поселили было. И потом уже мы играли просто студенческие встречи такие были. И одновременно со знакомством города, с городом. И после этого мы поехали уже в Москву. В Москве тоже такая же самая программа была. De-a lungul anilor, Eugenia împreună cu echipa ei au reușit să adune o colecție frumoasă de diplome. Ele sunt păstrate în incinta primăriei, drept dovadă a muncii lor. În 83-м году мы заняли третье место по Молдавии. И нас четырех членов команды подарили, это премировали поездкой на теплоходе по Волге и Дону. O bună parte din viața Eugeniei se petrece în sala de sport. Aici dânsa preferă să se afle majoritatea timpului liber, să se întâlnească cu prietenele și să-și mențină organismul în formă. Doamnelor, domnilor, făcând sport, învățăm lucruri noi. Dezvoltăm obiceiuri sănătoase, conservăm energia, dozăm efortul și autocunoaștere personală. Sportul înseamnă sănătate, optimism și poftă de viață. Deci, nu este niciodată târziu să începeți să vă ocupați cu sportul. Principalul este dorința dumneavoastră.